Bună dimineața, dragi telespectatori! Am ajuns într-un senziratorul al orașului Râmnicu Vâlcea. Vedeți, suntem pe DN E69, municipiul Râmnicu Vâlcea, care duce direct Sibiu. Suntem, dragi prieteni, și cu următoarele, suntem tocmai cu drona. Vedeți, este drumul principal care duce direct Sibiu, Pitești. Asta este drumul european. Dacă vedeți, dragi prieteni și spectatori, suntem în direct. Foarte frumos este acest camion betoneră. Ne arată drumul care duce direct centrul de cultural al municipiului Râmnicu Vâlcea. Încă nu este aglomerat, deci se circulă foarte frumos, nu este bară la bară. Dragii mei, ne-am urcat tocmai sus pe clădire ca să filmăm. Deci suntem aici cot la cot. Să vedeți cel mai frumos oraș, unde se îndreaptă către centru. Trecem un pod de apă, râul. Deci circulă foarte frumos mașinuțele pe drumul asfalt care a fost locuit acum 6 ani. Mai sunt niște case care, aceste case trebuie demolat și făcut ceva frumos. Cam așa sunt. Foarte frumos. Cam așa sunt rezultatele. Vă dorim o zi bună și toate cele bune și ne auzim și săptămâna viitoare. Ce se mai se întâmplă și orașul, municipiul Râmnicu Vâlcea. Dragi prieteni, stimați spectatori, vă dorim o zi bună, numai bine. La revedere!